În videoul anterior am mutat un anturium într-un ghiveci mai mare. Ceea ce nu ți-am arătat este faptul că am divizat planta în două tulpini și am replantat ambele părți în ghivece diferite. Am făcut acest lucru pentru că divizarea tulpinilor este cea mai simplă metodă de mulțire a acestei plante. Astfel, dacă vrei să-ți mărești colecția de plante sau să folosești ghiveciul ăla vechi și uitat prin casă pe undeva, sau poate chiar să faci un cadou crescut de tine acasă, această metodă este perfectă. Simplă și fără prea multe bătăi de cap. Tot ce trebuie să faci e să-ți mai iei un ghiveci, iar după ce le replantezi, nu uita să le și uzi puțin. Și într-un mod foarte simplu, acum ai două anturium.